Aoleu, ce mă aici? Hai că sunt eu, Dani Mucană, pentru voi toate femeile frumoase care aveți chef de aventuri. Oh! De la Danez în studio! E o modă nouă în țară, fetele să plece afară, să danseze în cluburi tari, numai pentru sume mari. E o modă nouă în țară, fetele să plece afară, să danseze în cluburi tari, numai pentru sume mari. Ești numărul 1, mă jur viața mea, ai făcut bine că ai părăsit România. N-ai ce face în țară, că ai mare valoare, mai bine la bană unde produci milioane. Ești numărul 1, mă jur viața mea, ai făcut bine că ai părăsit România. N-ai ce face în țară, că ai mare valoare, mai bine la bană unde produci milioane. Dansezi ca un motor și după tine mor, pe mici nenorocire atunci când ești pe mine. Dansezi ca